Salutare lumea. Stai, nu. Bine ați venit la Bogdane, te auzi mai tare. Mai tare? Da, Dă-te-mi pula mea, taci odată! Salutare și bine ați venit la o nouă serie, de data aceasta cu Minecraft, ca de obicei. Pentru că eu n-am alte jocuri decât Minecraft. Bine, mai am Postal 2, mai am Garry's Mod, mai am... Ce dracu mai am eu? În fine, așa. Aceasta este o serie multiplayer cu domnul Mariusică, care Bogdane, trebuie eu să am fie OP. bătut. Ce vrei, Marse? Eu am OP. Nu există. Bine, nu exista. Bogdane, tot Mariuse! primesc mesaje din viitor. Mariuse, trebuie cu prostii din alea! Ce? Trebuie cu prostii din astea, nu cu paranteză pătrată. Taci, că eu știu mai bine. Uite, vezi, Herobrine join the game, Bogdane, vezi? Unde? Eu nu văd. Uite, vezi? Uite, a intrat Herobrine. Oh my god, de-aia nu-l văd pe tab, nu? Herobrine e invincibil și invincibil. Oh my god, Marius. Oh, nu, Bogdane, am decât 70 de FPS-uri. Oh my god, Marius, nu merge să-i dau kill. Oh my god. Fii atent, Marius, du-te cu târnăcoapele astea și minează. Nu, stai, unul de piatră e a meu. Stai. Du-te cu ăsta. Uite-te la rezistență. Stai, cum mai era F3H? Nu bă, rezistența lui. 4. Bogdane, Și o du-te să școala. Ok. O Și mie acum- Hai că vin și... Bă, nu acolo. Du-te n-ai. No! Gata. Tu stai, game, rule. Gata. Keep inventory Du true. liber acum. True, așa. La bazete. Așa. Mm. Mob griffing false. Cheater, nu mă mai la tine pe canal. Oh my god, Marius, de Jur, parcă eu. te uitai până acum. Adevărat. Da, Măcar- după cum ai vedeți, un astăzi... subscriber? Ce? Nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Hai, tu ba nu. continuă mesajul Stai, important, foarte neimportant. După cum vedeți, aici am eu hackurile mele frumoase. What? Am hackurile mele frumoase. Și astăzi nu mai avem facecam. Avem în loc de facecam Rage Minimap. Cheater. Mersi, Marius. Bogdane, le zic secretul? Ce? Ăla, știi tu. Care secret? Facecam. Nu. Nu le zic? Nu. Nu le zic cu ce ai filmat, Bogdane? Cu action release? Cu ce ai filmat facecam-ul, Bogdane, ți l-ai pus pe calculator și l-ai filmat cu Action Mirrors? Știi că te-am mințit, nu? Știu că m-ai mințit. În fine. Dacă întrebați, da, Marius și puțin drogat. Cam fiecare zi. Da, mie îmi convine, nu? Să mă cui de idei. Am mai găsit mai mult căul. Chiar dacă... Stai, bă, mie nu mi s-a salvat căul. Sau ba da, sau ba nu, sau ba Bă, da. în Minecraft Pocket Edition am făcut un crafting table, sunt prost. În versiunea care o am eu nu se salvează chesturile nici furnace-urile. Ce versiune ai? Pocket Edition după... Ce versiune? Crezi că eu știu? Ai măcar Da. 1.10? Nu știu, nu cred. Nu, 0.10. Da, am Stone Cutter-ul, deci... Oh my god, Marius. Baby, Ăla e please. din prima versiune. Da. Da, Am cred. prima versiune. Da, cred. Dar cum dai save? Da, bă, n-am. Nici eu. Mă, Știu, dar nu știu. Da. Seria asta vreau să ajungă la 6.000... Nu, mă încurc. 6.969 Bogdane, nu ți-am rupt absolut nimic, ok? Mi-a rupt bananierul. L-am pus în chest. Stai calm, Bogdane, că el a Bă, uitul meu, bă. Ce weed, mă? Ce weed visezi? Nu ți-arunc Weed, Marius, weed-ul Mă, meu. repede.
Bă, nu! Ia copyright, Marius! Bă, cu idei. Te scot din confă. Poți să faci târnăcop cu diorite? Nu! Bun, minăm așa vreo 200 de blocuri. Time to blow job. Parcă vezi că mi-au un copyright de vai de capul meu. Cum ar fi? Dacă este și un reference sau ceva gen. Stai bă să văd dacă mai filmează. Da, mai filmează. Mă cu idei. Din fericire filmăm vreo 20 Bogdane? minute, 30 de minute. Ce? Tu ai filmat tot postul care l-ai făcut acum sau decât un episod? Decât un episod. Da, oricum nu-l postez că nu mi-e și fain. M-am auzit bine. Da, aici te auzi bine sau ce? Că, da, pentru că eu filmând postul, știi cum ai căștile, nu? Că am microfon la căști. Știi, microfonul trebuie să-l dai la gură, nu? Ei, microfonul meu era sus acolo lângă aia de la... Ce? Microfonul meu nu era la gură, știi unde trebuie să fie. Era acolo sus pe partea aia de sus a capului și de asta nu mă auzeam bine. Adică mă auzeam foarte încetul. Cum a sunat? Bogdane, suntem pe difficulty 0. Ba nu, pe normal. Sau Poate de ce nu mi se duce hunger-ul? Stai să dau difficulty. prea târziu. Only și cât zombie au venit. Ți-a crescut un Măcar mit, am eu 2 bucăți de carne de boaie. Only și Bogdane mă urmărește un zombilaș. Dai noapte? Bogdane îți distruge uitul, Bogdane. Nu, ăsta e zombilaș. Stai, Da, Marise. este. Marise, hai vină la savana cu oi să îți luăm și pentru tine. Ce? Pat? Pat. Stai un pic. Să Vreau să dormim, fac Maria, să sămbuță. amândoi. Da. Ha, ha, ha. Bogdane, am visat că o să dorm cu tine. În același pat, Bogdane. E posibil așa În ceva? aceeași noapte. Mor, Mariuse! Smoke weed every day. Bogdane, mi-ai luat oi? Da. Să-mi lua carne de jiută. Da, chiar, oile dau. Bogdane, nu ți-am stricat nimic. Stai o secundă, Mariuse, că... mai îmi trebuie o bucată. Stai că avem aici o jeță. Jeta, dracu. Nu, lasă, Bogdane, e a mea. Nu-i Nu, niciuna. vreau să mă culc pe ea. Uite cât de pufoasă îi. Oh my god. Mouse-ul vieții. Bogdane, știi ceva? Dacă tu nu știi să faci pat, Bogdane. L-am făcut. Tu nu știi să faci pat. Uite, îmi fac eu pat improvizat. Uite cât de fain e. Au. Dă-te. Uite, tu ai să dormi aici, Marius. Nu, spargem crafting table-ul și tu sparge wood-ul. Au. Hai, Marius, să dormim ca niște băieți. Culcă-te în mama E ta. ocupat patul, Bogdane. Ce? E ocupat patul. Culcă-te pe cealaltă. Tu te Hai, culcă-te, Bogdane. Așa. Mă, cu idei. Vezi că am și o sabie. Nu te... E direct. Bogdane, am bagul cu hunger-ul. Trebuie să mănânci. Bagă la burtă. Grasule, Marise. Am băgat destul. Bogdane, nu merge să-mi dau respawn. Gata. Marise. Vezi că scot keep inventory true dacă mai dai cu kill. De ce? Jucăm aici survival la propriu, Maris. Vrei să o scot, Bogdane? Vrei să o scot? Vrei să o scot? Pune weed aici. Pune weed-ul. Ba, cu idei. Să mor eu de nu le denumesc un stack de wheat. Să mor eu când am level și n-am ce face. Că un level, un stack de wheat. Da, știu. Cum ar fi să ne redenumim tot weed-ul tot wheat-ul care îl avem în weed? Nu cred că avem prea mult până acum. Nu știu ce fac eu de o să fac o piramidă ca acasă.
Ca casă, da. Și că stăm în aceeași casă, Mariuse, nu? Nu, eu fac o căsuță separată. Nu-ți faci nicio căsuță separată. Bine, dar atunci fac o piramidă comună, Bogdane. Bine. Ca să dormim în ea, Bogdane, ca să dăm party în ea, Bogdane. Ca să dăm Bogdane în Bogdane. Bogdane, Mm. abonații tăi sau vizualizatorii tăi știu engleză bine? Nu știu. Știu ce înseamnă cam shot? Probabil. Bă, copii și copilași, eu ce sunt, dar în fine, cam shot înseamnă Shotgun. o lovitură cu pistolul de apă. Bogdane, asta o spunem pentru copiii sub 18 ani. Deci te rog frumos. A, sub. Bogdane, Mm. te-ai blocat în aer. Ba, nu, tu te-ai blocat în aer. Ba, tu te-ai blocat în aer. Ce comenzi dai pe acolo, Mariuse? Only și Bogdane, ce faci aici? Ok, gata, nu mai ești blocat. Stai. Mm. Bogdane, dă naibii boost la server. Mariuse, ce comenzi dai pe acolo tu? Nu știu. La ce trebuie să dau? La Java. Java și atât, nu Java W, Java normal. Java.exe, da? Mă, cu idei. Mâncarică. În furnace? Da, mă duc să-ți dau mâncare la oi. Vrei mâncare? Vreau eu. Tu nu ești oaie, Bogdane. Nu ești așa de cald. Uite, Marius, acum sunt. Câtă lună ai? Una. Vreau să mă înconjur în lună, să zic că sunt oaie. Nu, Mariuse, ce prost ești. N-am zis nimic. Hai la minat, Marius, avem nevoie de fer și de diamant și de toate alea. Bă, nu știu ce faci tu, dar eu mă duc să-mi fac casa. Bine, vezi că am filmat vreo 12 minute. Dar nu mai filmezi. Ba, filmăm jumătate de oră. A, da? Uh-huh. Facem live de 24 de ore ca domnul Satanică? Nu, De ce? că am prea puțin abonați deocamdată. Ah. Că eu de făcut live de 24 de ore fac. Chiar dacă mă doare și trebuie să mă duc la doctor, cred. Bogdane, mai ții minte misiunea din Postal 2? Cu clinica. Uh-huh. I'm feeling a very pain in the... Indeed. Indeed. Caut diamante ca un copil fericit, caut diamante ca un copil fericit. Caut nisip ca un copil trist, caut nisip ca un copil trist. Sfărțul mă doare tot. Și totul roșu. Cum adică totul roșu? Adică Da. pe ochii mei roșu. Da. Are vene de alea roșii. De când n-ai mai dormit? Poveste lungă. Lungă și urâtă, Mariuse. Acum vezi, am stat toată noaptea ca să trească să fac misiunea la Postal 2. Da, este o misiune la Postal 2 care o fac, nu știu dacă știți jocul, e foarte Îți bun. dau eu save-ul. Costă 0,99, e reducere. Tu Că te... el costă 9 dolari. 9 euro, pardon. Când? Ce? 9 euro costă. Jocul? Da, dacă e reducere. Așa am auzit de la prieteni, nu știu. Da, sigur. știu, e reducere. Dar știu că e reducere, asta știu și eu. Măcar știu și eu ceva, Bogdane. Eu îmi pun waypoint la acasă. Oh, Și da, trebuie să-mi fac vreo 200 de tărnăcoape de piatră. Bun. Fac new waypoint. Fermă. Ca practicăr. Cum se scrie practicăr? Practică, da. De la casă. Casă de la retarzi. Perfect. Aici, Yeah, color suntem verde. retarzi. Puneți iconul de casă, Bogdane. Nu, eu îmi pun... Da, poți să spui cum Poți. să? Mie mi-arată ca și cum ar fi o casă. Ah, da, uite. House și îmi pun roz. Așa. Eu am pus The galben. end... nu.
doar în Overworld. Enabled on, done. Yay, casă de retarzi, Marius. Putem să ne dăm TP, Bogdane? Unde? Nu, Ia, putem stai, să ne dăm TP, nu. Casă de retarzi. Spune că merge. Nu merge. Dar Știi cum faci? Apeși M, te duci la waypoint, dai click dreapta pe waypoint și de la teleport tu. știu. Yay, m-am teleportat! Yay! Bogdane, dar n-avem voie să ne teleportăm. Păi Vezi că îți dau bani. Gata. Ți-am dat bani. Oh my god, Marius. Dacă întrebați, da, Bogdan mă cheamă și în realitate nu numai pe YouTube. Wow, de parcă spune numele Bogdan. Da. E Bogdan. Bă, pe mine mă cheamă Transformers XXL XXL și în realitate mă cheamă Transformers, dar numele meu de scenă și de YouTube este XXL Marius. Ai nume de scenă? Și după cum puteți ști, sunt un mare, faimos e disponibil artist, fetelor. Da, sunt disponibil pe YouTube. Am acolo 10.000 de abonați, Bogdane, și din Da. alte țări, și din China, și din Japonia. Oh my god, Marius. Abia Ce aștept știi să mă tu? abonez și eu la tine, să Oh, mă da, dar îți trebuie cont de cumpărător fidel. Eu de pe kikes.com. După ce? Kikes.com. Da. Acolo găsiți conturi gratis. Acolo găsiți porno gratis. Dacă găsiți unul și pentru mine să mă dați. Nu intrați acolo, că o să rămâneți traumatizați. O să rămâneți traumatizați pe moarte. Trebuie să le arătați părinților voștri acest site. Este foarte productiv pentru imaginația voastră. Serios? Chiar așa ai ajuns, Marius. Prea mult hentai videos free gratis pe YouTube. Pe Pornhub. Nu-i facem aici reclamă. Da, normal. Hai să lăsăm copiii în pace să aboneze în Minecraft. Vreau să fac mulți abonați. Tu știi, mamă, vreau să fac bani din YouTube, mamă. Nici Bă, noi- știi câți bani fac eu pe YouTube? Mm. În fiecare zi, deci în fiecare lună, în fiecare an, îmi vin $0. Marise, tu știi că în România de-abia la 1000 de vizualizări îți vin 0,2 cenți la Da. 1000 de vizualizări în Bă, România. îi ceva. Dacă să ai noroc să se uite 1000 de englezi la videoclipul tău scoți și tu vreo 5-10 dolari. Dar așa în România faci bani numai cât să-ți iei prezervativ. Tu-ți dai seama cât de bogat e Sky face Minecraft? Skydas Marius. PewDiePie e bogat. PewDiePie e cel mai bogat. Oh my god, Marius. Vreau și eu să- Bogdane, uite-te să vezi cum arată în chat comanda care am scris-o eu. În chatul de la server. De la care server? Server. Mai serverul comandă. Că mă dă? Mhm. TP POS? What? Ce e la TP POS? TPPOS. Cum adică? Nu știu, dar așa scrie când te teleportezi. Marise, nu TPPOS. te teleporta oriunde. Păi nu, asta mă teleportează, așa mă teleportează minima, pe astea ți arate pe server. Dar nu te Dacă- mai teleporta în locuri nevăzute de planetă. M-am teleportat acasă. Te-ai teleportat la mine în pulă. E bine acolo, Bogdane? Foarte bine. Am Bine, găsit dar nu jura, redstone. nu jura că se uite și copii de 7 ani. Oh my god, Marius, abia aștept să vină din aia de 7 ani că lasă-te de YouTube! Abia aștept să te văd cum te sinucizi! Wow! Acum îți spun un video. Dragi copii de 7 ani, în acest videoclip voi face tot posibilul ca să vă satisfac. Nu, nu. Așa că veniți aici. și Marius, sunteți. adu-mi un târnăcop de fer. Dar n-am așa ceva. Ai găsit diamant? Adu-mi! Nu, am găsit... Stai că am eu aici destul... Stai, de ce-mi fac asta? Că am un crafting table la mine. Îmi fac eu târnăcop de fer. Yay. Că inventarul meu e de fapt un chest, Marius. Bogdane, Mm.
Bagul ăla cu mâncarea mă ajută foarte mult. Ba, nu te aștept. Am mâncarea full sau am murit. Am murit. Ce multe mai ajută. Mă omoară. Mamă, prea mult Skyblock, Bogdane. Tu știi că există o comandă în command block, da? Care îți face serverul de uitcă? Doar în Da. decembrie. Da, știu că e. Log.zip. Tu știi că el a inventat acea comandă? Nu era inventat, a luat de Știu. la alții. O A frază de luat-o pe de net. la alții și el decât a făcut comanda ca să facă alte comenzi. Oh, Într-un fel sau altul. într-un altul sau fel. Sau știi ăla de la Lotgotip în care au făcut aimbot pe zombie? Nu, n-am văzut. Să vezi Hack, tare. Bogdane, hack. Cum îi spunem? Bogdane, dar tu ai văzut videoclipul Diamond. ăla? Da, bravo. De la log.zip în care a inventat, a copiat chestia din Postal 2 cu R și click? Da? Nu. Aș fi vrut eu. Dar pot să fac și eu, adică îmi iau o stack de lână galbenă și apăs Q. Sau un Ciu! sau un steak de hapciu, da. Ce? Sau un steak de hapciu, Mariuse. Abia aștept să-mi iau un steak de hapciu. Da, în această serie o să folosim teleportul ca să mergem acasă. Mariuse, hai să dormim ca niște copilași micuți. Unde pula mea te... Ah. Do you like my pyramid? De unde dracu ai făcut rost de sand? Nu știu. Give. E un deșert acolo. A, bun, hai să ne culcăm ca niște copilași. Hai, gheiule! Bă, vine un handicapat prost. Marius, ești un prost și un handicapat. Mm. Bogdane, Bogdane. Pro PvP, Marius! Bogdane. De ce sunt nu... Stai să văd cât am filmat în pula mea. Ce faci acolo, Mariuse? Da, omorât. 22 de minute. Hai că mai filmăm 8 minute. Cât de încet trece timpul. Pula. Mariuse, nu te mai lăuda la lume că soci pula. Bogdane. Oh God, Marius. Oh God, Marius, da. Oh my Marius. Oh my Marius. O, da, Bogdane, te feliez. Oh da, Marius. Oh da. Bogdane, vrei să vezi cum te feliez? Ia. Am păcat. Nu mi-o mai felia. Bine, bine. Atunci ți-o minez. Nu. Bine, atunci ți-o sap. Marius, vrei să-mi fac o sabie de diamond să te omor? Da, da. Mai am 3 diamond, Marius. Câtă viață mai ai? Full. Vreau diamond. Ce-ai făcut cu diamondul ăla, Bogdane? Mi l-am lăbuit. Hai, Bogdane, pro PvP. Stai, bă, că eu sunt foarte low. Hai, bă, pro PvP, nu Pro PvP, Bogdane, cu itemul tău preferat. Holy shit. Yes! Bici. Bun, Marius, hai să ne Exact. apucăm de serios. Eu n-am fost serios până acum. Nu. Eu m-am străduit. Uite, Bogdane, vezi tu râzi, deci tu nu ești serios. Bun, eu mă duc să... Habar n-am ce vreau să fac, Mariuse. Eu fut un schelet. Ce? El îmi bagă oasele, eu îi bag sabia. Eu bagi la sursă? Nu, Bogdane, eu bag în sursă. Să mă scuzați dacă se aud scârțâituri pe fundal, Nu, că nu se scaunul aud. și... Nu prea rău.
Scaunul meu e de 5 lei jumate și... nu. Se vede. Al meu e de 70 de milioane. Bă, ce Pentru că face... el e Skydas Marius, știi, și are bani, el. Da, da. Bă, ce că face unul de ăsta, pe Skype. Bă, eu am microfon de 2 milioane, bă, uite ce bine se aude. Ceva gen... Am microfon de 2 milioane. Știi cum se auzea? Îți venea să te sinucizi. Era mai bine decât să-l asculți pe ăla. Bogdane, sinucidere e cea mai bună cale de a te omorî. Marius, vrei să te sinucid? Opa, stai că am trecut limita. Deci, cam atât a fost și cu episodul de ieri. Da. Eu am fost Skydas Bogdan alături de Skydas Marius. Eu sunt domnul Cactus și te bag. Bine, eu am fost Skydas Bogdan și el domnul Cactus. Da, și Nu, ne vedem... eu am fost Cactus Das Mario. Dați-mi pula mea odată. Așa? Și da, cam atât a fost și cu acest episod. El suge pula, ca de obicei. Și da, bie.